nou episod Minecraft. Asta e pe creativ. O să găsa lumea numai asta. Nu știu ce s-a întâmplat, dar când m-am spawnat, vă arăt după aia, ți-am construit nou. Dar când am ieșit, când m-am spawnat din nou, m-a spawnat în casă, chiar dacă eu nu eram în casă, și toate itemurile au dispărut. Bine că nu aveam mai iron la mine. Acum să vă arăt ce am construit. Cam așa arată înăuntru. Știți ce vrea să fie, nu? Un magazin. Tot lemnul meu a dispărut. Am vreo 2 stecuri de lemn. Știți, deodată tot a dispărut. Și nici nu știu unde. Că le luam de mult. N-ai nimic, totuși e bine că nu mi-am băgat totul la mine. Mai am niște piatră. Acum vreau să construiesc un turn. O să mai filmez și online. Poate în curând o să filmez și Minecraft online. Dar momentan nu pot face Minecraft online, dar pot face alte jocuri online. Poate Castle Clash, Robloxianu, dar nu știu. Pentru că nu știu de ce mie nu prea merge Roblox-ul, nu știu ce are. Face fițe Roblox-ul mie. Brawl Stars nu-mi instalez. O să jucăm și PUBG, uite, că e în instalare. Să mai jucăm și PUBG. Mă lasă să construiesc magazinul ăla sau ce-o fi la monul ăla. Ce bine am făcut că mi-am pus să le încest. Că acum nu mai aveam nici irone, nici nimic. Dar, aoleu, am murit cu toată mâncarea mea. Va trebui iară să mă duc să mănânc. Să-mi iau mâncare. Trebuie iară să dau animale. Că mi-am pierdut și grâu. Nu mai am să le dau mâncare la vacile mele. O să vă arăt, mi-am făcut și niște vaci. Am făcut un gaz din ăla și am pus vaci înăuntru. Nu vaci, face un turn mai mare. Voi face 10 blocuri lungime. Ultima oară când mă jucam eram la teatri copați, dacă am copați când fac videoclipul să nu mai trebuiască să mă duc după copaci. Aoleu, am pierdut și dărtul meu. Am pierdut și un stec de piatră. Tocmai de-aia e bine ca toate chestiile pe care le aveți voi să le puneți în cest. Că nu se știe când îți mai face jocul fițe.
și mori fără să faci nimic. Și-ți pierzi totul. Mai dau copacul ăsta și e gata momentan. Mai duc după. Să fie un turn în care să mă... La zombie, aoleo, paiangăn! Mi-am pierdut și stecul de cărbuni. Te rog, spune că mi-am pus cărbunele în cest. Te rog, spune că mi-am pus cărbunele în cest. Mi-am pus cărbunele în cest. Te aud, dar nu te văd. Unde ești? Că te aud. Dar nu te văd. Uite, astea sunt oițele mele. Uite-l. Ce mă, tu ai crezut că scap de mine? Nu te uita la Enderman, nu te uita la Enderman. Din tot lemnul pe care l-am o să-mi fac scânduri. Gata. Să dau să mor un pic mai încet la Minecraft, că pe mine nu mă auziți doar să nu auziți doar Minecraft-ul. Îl voi pune aici. Stai să mă duc după niște pământ. După niște tot. Mă duc să-mi iau lopată, să-mi fac o lopată. Lopată, lopată, lopată. Să iau niște bări, să nivelez pe aici. Totuși e bine că nu uităm nici de diamante. Mă uit dacă facem 100 de diamante și o aveam la mine în pierdem diamante. N-am filmat când am făcut magazin mall-ul ăla. Asta a zis un mall și ăla pentru oi, că era de la mine acasă și am zis că nu mai bine am făcut de la că asculta fără mai muzică. Bun, acum hai că e bun să nivelez. Ați văzut mai înainte pentru câteva secunde, parcă zis că avem o poțiune, ceva de sprint. Din câte am zis, să-l fac de 10.
5, 6, 7, 8. E destul, gata, e destul, gata. Nu, oricât ar fi, e destul. Mai sparg încă unul. O piară pictat. Nu mă mânca. Piticania m-a omorât-o, piticania. Totuși e bine că mi-am făcut viață. Mai bine dorm. Unde-mi restul pământului? Ce-că pământul? Unde-mi restul lemnului? Unde ai fugit lemnul? Au, uite. Oricât de mult va dura, o să termin în episodul ăsta. Nu-i cât de mare. Nu-i 10 cuburi, dar e ceva. Acum din restul voi face 10 bucăți de scări. De bucăți pot să fac. Stai. Trebuie să fac 10 scări. 12 scări. Bineînțeles că voi da jos după aia pe dirt. Că dirtul se sparge cel mai ușor.
tot un chest. Uite că cărbune. 300 cărbune. Carne crudă. Mie-mi place turnul meu. Mi se pare chiar fain. Amirone, vedeți, dar mi este scăpă. 2, 3, asta e de 4. Să-mi fac și niște un pickaxe. Chiar 2. Știu, încă mai filmez. Îs curios ce-am spart. Cărbune. Și-am văzut că e cărbune, dar nu eram sigur.
cărbune, cărbune, nene. Cărbune, cărbune, nene. Am 54 de bucăți de cărbune. Am 54 de bucăți de cărbune. Stai să mă duc în casă să bag tot un cest. Pa, pa, la revedere!